Salut! Astăzi vă prezint montajul unui senzor de mișcare cu unghiul de detectare la 180 de grade. Am ales poziția unde vreau să pun senzorul, iar cu un creion însemnez găurile de fixare de la suportul senzorului. Introduc biblurile în cele două găuri făcute cu bormașina. Apoi fixez suportul pe care este prins senzorul. Pentru a aduce conductorii la senzor, am fixat acest canalet pe perete, după am introdus conductorii pe canalet și am fixat capacul. Trec la conexiunile senzorului. Faza care vine pe conductorul roșu o leg în clemă cu conductorul negru de la senzor, nulul este pe conductorul albastru, cel din mijloc, iar ieșirea din senzor, cea pe conductorul roșu, merge în acest caz la bec prin al doilea conductor albastru. Acestea sunt legăturile la senzorul de mișcare. Îl fixez în suport și vă voi arăta cum se setează, cât timp să rămână aprins până la o nouă mișcare. Distanța de detectare a acestui senzor este de 12 metri și poate fi folosit atât în interior cât și în exterior. Dacă sunteți interesați cum se montează și un senzor cu unghiul de detectare la 360 de grade, intrați pe acest canal și veți găsi totul acolo, plus multe alte tutoriale. În partea stângă, unde scrie Lux, putem seta ca senzorul să funcționeze în funcție de intensitatea luminii din cameră. Din partea dreaptă, unde scrie Time, programez senzorul să stea aprins un anumit timp până detectează o nouă mișcare. Dacă v-a plăcut ce v-am prezentat, dați un like și nu uitați să apăsați iconița de abonare la acest canal pentru a fi informat când postez un video nou și pentru a avea la dispoziție toate tutorialele. Mulțumesc pentru atenție!